Hei, salutare toată lumea, eu sunt Andrei și bine v-am regăsit la un nou episod din seria de survival. Da. Dar ce episodul ăsta? Eu am văzut doar episodul 1. Ăsta e episodul 2. Și deja mi-am făcut un portal de uriaș și o casă lângă village-ul ăsta. Da. Pentru că e lângă o taiga și am vrut să fac casa fix aici. Eu n-am torțe. Asta nu-mi place. Dar o să mă culc. Nu să spauna nimic. E bine. Și ne găsisem un Bastion și o fortăreață. Și uitați ce am reușit să fac. Și Bastion a găsit chestia asta. Bine, am reparat-o eu pentru că aveam ending. Că era aproape distrusă. Nu mai avea aproape nimic. Și am reușit să o repar. Și uitați-vă ce are. Sharpness 3, Breaking 3 și Mending. Dar e încă unelte de stone. Oricum nu o să mai fie pentru mult timp de stone pentru că am minat iron. Caulul habar nu unde l-am pus. Și nu o să batem dragonul în episodul de astăzi. În episodul de astăzi vreau să explorăm un pic. Coordonatele le știu. Oricum nu o să prind pe filmare totul, decât părțile interesante. Oricum videoul va fi scurt. Nu știu de ce am puțin lag. Și uite, de asta am lag și nu pot să sar de pe... Acum am vrut. Uite, acum merge, da. Uite, se băguiește jump uneori. Nu știu de ce. Au. Hai să mă și niște vaci pentru piele. Bun. Stai. Da. Dacă avea și fire aspect era perfect. Și looting. Looting știu că aveam eu. O carte de looting 2. Aleluia, nu mai am pâine. Serios? Mai am. Și am pus fix în loc de sabie. Ok. Da, hai să mergem la explorat. O să mergem în direcția aia sau nu? Hai în aia. În asta, de fapt. Că mai găsim vaci pe drum și... Lol, deja s-a reparat sabia. Stai, mi-am zis că... Da, era bine, e bine, trebuie în partea asta. Dacă dăm de ocean, ne ducem în altă direcție. Am mers super mult de la templul ăla. Nici nu știți cât de mult am mers. De la templul ăla... Stai un rău, adeva ani. Să nu cad acolo. Că o să mor. Și n-ar fi prea bine să mor din episodul 2. Bine, era să mor într-un răvani când exploram. Când am căutat templul în primul episod. Era să mor. Dar nimic nu găsim. Da, se pare că nu o să explorăm în episodul ăsta. Probabil după ce batem dragonul, nu? Adică vreo 2 episoade să explorăm sau 3, nu știu. Că eu sunt pregătit să bat dragonul, mai am nevoie de armură. Dar nu neapărat.
Poate din greșeală nu pornesc filmarea când va dragonul. Era să mi se întâmple asta. Nu când băteam dragonul. Cum vreau să fac un video, chiar acum. Am pornit filmarea, dar când am vrut să pun pauză, pur și simplu am oprit filmarea. Deci, da, sper să nu mi se întâmple și când bat dragonul. Uite casa. Nu prea-mi place cum mi-a ieșit casa, pentru că, na, am vrut să o fac în 2 minute, de fapt 5, nu știu când mi-a luat vreo 3. Dar, na, oricum, de început e o casă bunicică și un portal imens. Asta se obține, de fapt nu am avut găleți. Și gălețile le-am aruncat în lavă din greșeală. Nu știu de ce. Tot vine să mă arunc de aici mereu. Și să pun un bloc după jos. Da, nu, da. Uite, sunt moștri, nu? Da, probabil. Oricum îmi plac sfaturile astea. Sfatele astea nu-mi plac. Mamă, în sfârșit am găsit și o casă de asta. Nu am mai găsit de foarte mult timp. Mi-e frică, stai. Ce asta e? E sand, nu? Nu e sand. Dar vreau să-l sparg să văd dacă vine. Dar pentru ori... Wow, ce troll e! Îmi place. Ba, n-am blocuri solide deloc. Mineam furnal. Ok, doar 5 am reușit să fac și cred că l-am aruncat jos. Da, uite-le. Nu mă duc eu după ele. Nu sunt așa importante, nu? Nu sunt, nu. Măcar nu era sabia mea de netherite. Hey. Da, habar n-am ce să fac în videoul ăsta. Nu știu nici de ce am început filmarea. Dar, scuze dacă m-au zis mai încet. Dar nu prea folosesc. Nu e nici netul prea bun, dar... Na. Și trebuie să vorbesc un pic mai încet, pentru că... Na. Trezesc vecinii, pentru că sunt fix într-o cameră lângă și se aude prin perete, că e un perete mai slab. Nu e lângă un apartament, lângă sunt și gen. Se aude și de asta o să vorbesc un pic mai încet. Da, nu știu de ce mănânc asta. Stai. Așa. Dar ce să fac eu în episodul? Nu știu. Am vrut doar să vă mai arăt ce am făcut. Ce ziceți, în episodul viitor să bat dragonul sau? După. Gen, în vreo 2 episoade. Sau poate chiar după. Da, probabil în episodul viitor. Ok, eu am fost Andrei și vă lăsați în comentarii ce vreți să fac în episodul viitor, să bat dragonul sau să explorez. Bine? Eu am fost Andrei și